Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vom vorbi despre de ce recunoaște narcisicul că este narcisic. Păi, am început să obținem informații. Acum câțiva ani, mai mulți, nu erau niciun fel de informații despre narcisism și despre tulburările de personalitate. Lucru care a condus la o explozie din punct de vedere social a narcisismului. Nu doar că s-a favorizat dezvoltarea lui, dar pe de altă parte s-a și promovat ca model de succes narcisismul. Odată cu apariția informațiilor despre narcisism, se produce o schimbare din multe puncte de vedere. Victimele nu mai sunt așa de deschise, începe să se promoveze informația și deseori narcisicii ajung să fie acuzați că sunt narcisici. Lucru care nu este foarte confortabil pentru ei. Însă, ceea ce subliniem și cu alte ocazii, mimetismul narcisismului, nevoia lui de adaptare ca mecanism și ca strategie de supraviețuire, îl obligă să afle. Nu-i face plăcere, nu este curios ca să schimbe ceva la el, pe de altă parte este curios ca să afle cum anume poate să-și transforme manipularea astfel încât să reușească să păcălească oamenii care au informații. Totul este schimbare. Narcisicul se schimbă chiar dacă lui nu-i place schimbarea și nu acceptă schimbarea. Chiar dacă are nevoie de piloni foarte bine înrădăcinați în fantezia narcisică să poată face față la realitate, nu să o confrunte. Ca atare, el învață strategii noi, învață să se prefacă mai bine, să-și modifice masca astfel încât să păcălească pe oricine că nu este. Și totuși, unii dintre ei chiar se mândresc cu asta. Adică, de ce să-ți mai bați capul și să mai încerci să păcălești atâta timp cât tu știi că ești superior? Și acum, dacă se și știe chestia asta, e cu atât mai simplu și cu atât mai satisfăcător și validant pentru el. Ca atare veți întâlni, nu la toți, majoritatea încă vor păstra secret acest lucru, pentru că, așa cum vorbeam, narcisismul se naște dintr-o rușine existențială. Nu dispare rușinea existențială, doar mecanismele care încearcă să o îmbrace, să o cosmetizeze, să creeze o altă mască mai adaptată, mai potrivită, vor conduce către aceste manifestări. Ori neagă cu desăvârșire și schimbă tipul de manipulare și devine mai abil în a se preface, poate pentru o perioadă mai lungă de timp, deși nu, impactul și impulsul sunt la fel, dar el va încerca cu siguranță, ori recunoaște fără probleme. Pentru că nu vrea să-și bată capul. Pentru că nu vrea să piardă timpul. După cum știm, narcisicul are o problemă cu timpul. La 50 de ani, 60 de ani, auzim bărbați și femei care spun: sufletul meu este tânăr, ce contează câtă cifră scrie în buletin acolo, câtă vârstă am, câtă experiență de viață am. No, eu sunt la fel ca la 18 ani, sunt la fel ca 20 de ani, sufletul meu este tânăr. E o copilărie care nu poate decât să te amuze, deși ei vorbesc foarte serios. Au o luptă cu timpul, o luptă împotriva morții, o negare a inevitabilului, o negare a îmbătrânirii, pentru că, din punctul lor de vedere, îmbătrânirea este un lucru oribil, este scârbos, este de respingător la modul visceral.
nu este că te gândești că îmbătrânești și da, nu o să mai fii la fel de frumos, la fel de atractiv, la fel de disponibil, de energic și așa mai departe. Pentru ei, îmbătrânirea înseamnă direct moarte și o resping pe cât posibil. Ca atare fac tot felul de lucruri să încerce să rămână veșnic tineri, neatinși de viață, de experiență. La fel se întâmplă și psihic. Lupta lor cu timpul, care pentru ei timpul nu există și aduc aminte numai fragmente mici și atunci perspectiva îmbătrânirii, iar pune față în față cu realitatea că totuși au trecut 50 de ani, 60 de ani în viața lor, ei dacă nu și aduc aminte, resping. Și atunci poate să se întâmple să vă treziți cu narcisicul că spune, da, sunt narcisic, să știm de la început chestia asta ca să nu mai pierdem timpul aici. Mă iei sau nu mă iei, mă vrei sau nu mă vrei. Ești fraieră dacă nu mă vrei, dar dacă mă vrei, trebuie să nu te plângi niciodată, pentru că ai fost avertizată. Ți s-a spus de la început, ți-am spus că sunt narcisic, trebuia să știi ce înseamnă. Educă-te, informează-te ca să știi ce înseamnă narcisicul, că dacă intri în relație cu narcisicul, vei fi abuzată, vei suferi și treaba ta este să suporți abuzul. Treaba ta este să nu te plângi, treaba ta este să te aștepți de la început că n-ai niciun fel de drepturi, n-ai niciun fel de cuvânt, trebuie doar să te supui. Vedeți? Faptul că el recunoaște că este narcisic este o impunere de condiții, de standarde, de dominanță, de putere și supremație încă din prima secundă. De asemenea, se deculpabilizează, nu mai este responsabil și vinovat de nimic că este narcisismul și că a spus de la început. Știai, dacă ai acceptat, înseamnă că ți-ai dat acordul. Nu știu dacă mai țineți minte, în edițiile anterioare am vorbit despre acordul victimei. Pentru că narcisicul cere acordul victimei pentru abuz. Nu o să ceară niciodată, știi? Draga mea, ești de acord să fii abuzată? Nu o să facă asta. Pe de altă parte o să spună. Eu sunt agresiv, eu sunt dominant, mie îmi place să fie ca mine. Dacă cineva vrea să fie cu mine, trebuie să mă accepte așa cum sunt. Și dacă victima spune, da, mi se pare atractiv, cuceritor, un bărbat este un bărbat, el trebuie să se manifeste ca un bărbat. Și mie mi se pare atractiv asta. E clar că v-ați dat consimțământul. Poate multe victime o să spună chiar mai puțin decât am spus eu. Nu o să spună nimic și doar o să meargă mai departe. Este tot un consimțământ. Cât timp narcisicul v-a adus la cunoștință că are probleme de comportament, că are probleme emoționale, că are probleme de temperament, din punctul lui de vedere, pentru că asta i s-a mai spus și ca să nu-și audă vorbe mai târziu, să nu le mai audă încă o dată că ălelalte au fost nebune care au vorbit așa despre el, dar dacă tot i s-a spus, o aduce la cunoștință, ca să nu mai audă încă o dată, adică să scape total de orice fel de responsabilitate. Dar se va întâmpla același lucru. De asemenea, un alt motiv pentru care mai spune că este narcisic este pentru că se joacă de seducția. Se pretinde greu, de cucerit, știi? Eu sunt capricios, eu sunt narcisic, eu sunt capricios, eu am toane, eu am chef, mie îmi place să umblu cu mai multe femei, deci dacă vrei să ajungi la nivelul meu sau să mai ai pe mine, trebuie să faci mai mult. Adică nici măcar nu se mai chinuie să facă parte de love bombing, ci pur și simplu intră în abuz cu bocancii. Recunoaște teoretic. Nu este o recunoaștere ca un insight. Este foarte bine și foarte necesar să înțelegeți această diferență, pentru că una este să vorbească despre sine ca și cum ar vorbi despre altă persoană.
Una este să se diferențieze de narcisismul său, ca și cum știi, eu am o boală, boala asta nu poate fi tratată, deci dacă ești cu mine ai și boala, dar eu sunt o comoară acolo, ascunsă undeva și pur și simplu uneori am ieșiri și uneori sunt dificil și uneori fac abuz. Dar tu trebuie să le accepti, că tu trebuie să știi că dincolo de toate astea undeva este un suflet profund, foarte sensibil și curat și eu cu ăla te iubesc, restul trebuie să le ignori. Doamne, este o nebunie cap-coadă, la fel ca tot sistemul ăsta în care funcționează narcisicul. Nu poți să aștepți un suflet ascuns, curat și pur undeva și între timp să suferi iadul. N-are nicio legătură una cu cealaltă. Dacă sufletul ăla ar exista, s-ar manifesta. Că uneori se comportă ca un copil extrem de infantil și nemulțumit și capricios, ăla nu este un suflet curat. Că este excesiv de sensibil și pedepsește și acuză pe toată lumea pentru lucrurile pe care le percepe greșit și le interpretează greșit, asta nu înseamnă că este un suflet sensibil și are nevoie de confort și de alinare și de mângâiere și de înțelegere și de iubire totală. Nu. Asta înseamnă doar că se folosește de niște informații ca să le întoarcă tot împotriva dumneavoastră. Ca să nu-și mai bată capul, să se prefacă că este minunat. Ci pur și simplu vă aduce la cunoștință de la început ca să vă asumați cap-coadă, să nu mai facă niciun efort. Nici măcar să nu încerce să se prefacă. Este o modalitate de testare. Testează victima. Poți să duci abuzul. Pentru că dacă este un salvator super empatic sau, învățat să salveze pe cineva toată viața, va sări imediat să-l salveze pe narcisic. Și asta este semnul narcisicului că victima își dă acordul să fie abuzată și că va primi hrană narcisică. Dacă este un codependent, va spune te înțeleg și eu sunt la fel, hai să ne vindecăm împreună, doar ca să poată să obțină anumite resurse, beneficii, privilegii prin contactul cu narcisicul. Dar este doar un test. Nu este o dorință de schimbare. Nu o să spună niciodată sunt narcisic, dar mă tratez. Dacă ajungem și la punctul la care să învețe să spună chestia asta, va fi o minciună. Va fi o minciună gravă pentru că știe că nu se tratează și mai mult decât atât nu vrea să trateze. Faptul că recunoaște că e narcisic nu înseamnă că vrea să se vindece sau vrea să renunțe la narcisism, ci dimpotrivă. Este un avertisment și în același timp o amenințare. Este o setare de un cadru și condiții în care să știți fără niciun echivoc că intrați într-o zonă a abuzului și nu vă va salva nimeni. Este cea mai bună scuză pentru orice fel de abuz. Cea mai bună scuză. Sunt narcisic, n-ai ce să-mi faci. Sunt narcisic, nu se poate trata. Nu este o comoară ascunsă, nu este un suflet rănit. Nu poate și nici nu vrea să se schimbe, nu vrea să fie salvat, nu vrea să renunțe la narcisism. Este tot ce are, tot ce îl face superior, tot ce îl face să ducă viața asta. Iar nu, dumneavoastră sau oricine altcineva, nu sunteți persoana semnificativă pentru care să renunțe la narcisism, nimeni nu este. Chiar dacă pe moment sau o perioadă în viața sa va spune chestia asta.
vă spune, sunt dependent de tine. De când ești tu cu mine mi-am schimbat viața. M-am schimbat eu ca om mai transformat. Prostii, minciuni, vrăjeli. Iertați-mi franchețea, dar asta sunt. Pentru că chiar dacă pe moment le crede sau crede în ideea asta că și-a schimbat viața fiind cu dumneavoastră, după o perioadă relativă mai mică sau mai mare, va trece ca și cum nu s-a întâmplat niciodată și se va întoarce fix la polul opus și va spune, nu e vina ta, uite, am fost prost cât am fost cu tine, că am făcut sacrificii și mamă cât am făcut pentru tine, dar tu nu meriți, tu m-ai jignit, tu m-ai enervat, că nu o să zic că m-ai făcut să suferi, nu, pentru că nu permite nimănui asta ar presupune să aibă empatie și capacitatea să fie în relație cu cineva. Nu tu mă faci să sufăr, presupune că tu existi, dar pentru un narcisic tu nu existi și atunci nu, tu m-ai enervat doar, atât. Sper că aceste noi informații vă ajută să vă poziționați mai adecvat față de noile modificări ale narcisismului, față de tentativele narcisicului de a părea sincer, de a părea transformabil, salvabil, de a părea că o relație cu narcisicul poate fi o relație de viață. Poate fi o relație de viață numai în condițiile în care sunteți dispuși să renunțați la viața dumneavoastră pentru a lui. Și sper, totuși, că veți ajunge la concluzia că și viețile dumneavoastră contează, nu numai viața lui. Pentru un narcisic, viața este o luptă care pe care și trăiește numai cel puternic. În realitate, atâta timp cât v-ați născut, existați, aveți dreptul și meritați iubire. Că puteți să faceți mai mult decât atât și să fiți oameni mai buni pentru dumneavoastră, copiii dumneavoastră și cei din jurul dumneavoastră care au nevoie reală de dumneavoastră. Cred că merită să nu vă donați viața. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.